M-am născut într-o familie mixtă, deci din start nu am fost niciodată numai româncă sau numai nemțoaică. Copilăria mea a fost una foarte fericită, în esență. Am copilărit alături de foarte mulți copii în bloc, pentru că am locuit în permanență undeva la bloc. Ne-am tot mutat dintr-un bloc într-altul și peste tot erau copii români. Deci nu am întâlnit în copilăria mea prea mulți copii germani, cel puțin până nu am ajuns la școală. Locuiam într-un bloc cu 10 etaje și se mutaseră, era un bloc nou și se mutaseră numai familii tinere cu copii mici. Și eram o droaie de copii care alergau pe acolo, nu ne deranja nimeni pentru că nu erau mașini, nu erau tramvaie, era un firobus care trecea odată la 100 de ani și acolo puteam să bat în liniște mingea. Iar mai târziu, la 7-8 ani, ne-am mutat în centru, acolo la fel de mulți copii au fost, acolo s-a pus altfel problema, acolo am avut parcurile, am avut parcul central, am avut parcul rozelor. Alegerea numelui meu are o istorie foarte drăguță și interesantă. Mama mea, când era însărcinată, se uita cu foarte mult drag la filmele cu Richard Burton. Iar unul dintre filmele în care juca și Richard Burton se numea Noaptea Iguanei și avea ca protagonistă pe minunata și prea frumoasă Ava Gardner. Iar mama a avut un puseu de dragoste față de Ava Gardner și a hotărât ca primul ei copil care se va naște, dacă va fi o fată, se va numi Ava și atât. În prima parte a copilăriei mele, deci în copilăria mică, nu prea am imagini din Piața Operei pentru că nu am locuit în acea zonă. Mult timp n-am știut că se cheamă Corzo, însă omii îi spunea centrului doar Corzo, mergem pe Corzo și localizez cu exactitate magazinul de jucării. Știu, nu mai este, acum este magazin de haine și regret că nu mai este un magazin de jucării, dar era plin întotdeauna, tixit, deci era într-adevăr un magazin de specialitate și veșnic trăgeam acolo. Bunicii mamei s-au numit Pfeiffer, fluieraș în românește, și au fost nemți de Timișoara, deci nu șvabi de la sat, din Banat, ci nemți din Timișoara, care, eu știu, poate se diferențiau de cei de la sat și prin obiceiuri și prin limbă. Chiar și eu, la rândul meu, am moștenit niște expresii tipice temesvarăriș, pe care mama mea din greu a încercat să mi le exclude din vocabular. Ava, nein, bitte sprich das ordentlich aus. Das wird nicht temesvarisch gesprochen, das ist nicht Paradies. Tomate, die Tomate, ja? Schön, ja. Also noch einmal. Die Tomate. Schön sprechen, ja? Nicht temesvarisch sprechen. Deine Großmutter spricht temesvarisch, aber du musst schön Deutsch sprechen, ja? Practic, germana am vorbit cu mama, însă, în sfârșit, tata fiind român, mama a preferat varianta mai comodă de a vorbi mai mult românește în casă. În schimb, cu bunica mea, cu Omi, deci cu mama mamei, am vorbit foarte mult germană, aproape numai germană. Am ajuns în clasa 1, fără să știu aproape boabă de germană. Un copil învață repede, deci după ce am terminat clasa 1, deja știam foarte bine limba germană. Acum sar de la una la alta, o chestie foarte drăguță s-a petrecut cu fratele meu când s-a dus în clasa 1 și la fel de multă germană știa ca și mine în clasa 1 și l-a pus învățătoarea să descrie ce vede în manual și a spus Die Wagen Pasken. Unser Mutter ist schon seit Jahren in der Ewigkeit. Aber einen Vorwurf muss ich ihr machen. Nur einen, aber der große. Sie hat uns ungleich behandelt. Lass doch die Mutter in Ruhe. Man wird doch noch reden dürfen. Hinten noch. Ich han nur 14 Joch in die Ehe gekriegt.
Du 20. Das stimmt nicht. 20 hast du gekriegt. Nur, dass du die gute Partie mit dem Steingasser Hans hast machen können. Weil unter 20 Jahren hätt's dein Schwiegervater nicht erlaubt. Mit 14 Jahren wie ich, hättest du dein Hans nie gekriegt. Das ist nicht wahr. Die Mutter hat mir 6 Jahre überlassen. Und es war eine Bedingung dabei. Wenn sie es schließlich mir überschreibt, dann muss ich da 3 Jahre rauszahlen. So war's abgemacht. Vor was rauszahlen? Sie hätte mir ja kennen können. Aber nee, dann hättest du dein 20 Jahre nicht voll gehabt. Und das hätte Verdruss mit deinem Schwiegervater. In so Sach war ja der wie raviat. Also ich habe immer noch vom Rauszahlen gehört und das kommt auf eins raus. Geht's eine Schrift über das? Eine Schrift vor was denn? Es war doch ihr Eigentum. Ja. Im 36 hast du geheiratet. Im 41er hat sie dir die 6 Jahre rausgezahlt. Stimmt. Geht's eine Schrift über das? Vor was eine Schrift? Es war doch ihr Eigentum. Copilăria mea, practic, mi-am petrecut-o în câteva locuri speciale. Cea mai mare parte mi-am petrecut-o la Teatru German. Practic, acolo mi-am și început, mi-am făcut intrarea în viața germană. Mama și mătușa, fiind actrițe la Teatru German, m-au făcut pe mine să devin un fel de mascotă. Fascinant mi se părea când mergeam în atelierul de decoruri și mai grozav mi se părea când mergeam la hainele pe care le purtau actorii, când mergeam la costume și mă imaginam în diverse costume de epocă și în rochițe lungi și minunate cu decolteuri adânci în care degeaba intram că picau de pe mine. La vârsta de 4 ani am jucat într-un spectacol. M-au pus să număr 10 nuci și să mănânc puțină omletă, care întotdeauna era deosebită și cam la asta se rezuma și rolul meu. În generația mea, cred că 3/4 erau totuși germani, cel puțin cu unul dintre părinți germani, așa ca mine. Deci erau puțini Popescu, Georgescu, Vasilescu, deci care erau români, pur români. Cred că nici nu s-a pus în discuție să nu mă dea la o școală germană, deci cred că asta a fost de la sine înțeles. Din clasa mea, cred că suntem mai puțin de jumătate în România. Am avut anul trecut întâlnirea de 10 ani de la terminarea liceului și marea majoritate au venit din Germania. N-aș vrea să recunosc că Lena a fost școală de export pentru Germania. Însă cu siguranță a contat foarte mult că acei colegi au făcut liceu german în Timișoara. Aveam 17 ani când a avut loc Revoluția. Era vârsta ideilor romantice. Fetele, oricum, la 17 ani sunt extrem de atrase de aventură, de romantism. Pentru mine toată Revoluția a fost ca un vis. S-a petrecut aproape ca un eveniment ireal. În seara de 15, pare mi se, eram cu părinții în camera de zi, ne uitam la televizor și eu am auzit gălăgii afară și am ieșit pe balcon. Casa părinților mei se află în centrul Timișorii, deci era ciudat să auzi zgomote de lume multă. Și am ieșit și defilau muncitorii de la nu știu ce întreprindere, cred că Umeteu, și scandau jos Ceaușescu, pare mi se. Deci deja se pronunța numele lui Ceaușescu. Și am intrat așa într-un soi de agitație, de excitare. Mi se părea că nu e posibil să se întâmple așa ceva, dar nu am realizat absolut niciun moment gravitatea evenimentului în sine. Am început încetul cu încetul să văd, să observ, să simt niște lucruri pe care probabil nu aș fi avut niciodată șansa să le văd sau simt dacă nu ar fi avut loc Revoluția.
Alo, domnul Popescu? Bună ziua, sunt locotenent Diaconu de la Poliția Municipiului Timișoara. Da, cea care v-a făcut dosarul, da. Domnul Popescu, din punctul meu de vedere, cercetările sunt terminate, sunt încheiate. Aș dori să trimit dosarul la parchet. Aș dori să vă întreb dacă aveți de propus probe noi în apărarea noastră. Da. Și când ați putea trece pe la mine să le discutăm? Da, poimine ar fi foarte bine. La ce oră? Nu. La ce oră nu mă găsiți? În jur de 10 jumate. Perfect. Vă aștept. La revedere. La revedere. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 19 schlafen gehen. Acesta e dosarul. Și sunt probleme? Ceva deosebit? Ceva deosebit nu, însă vreau să văd dacă drumul pe care l-am mers eu este bun. E vorba de o filă cec fără acoperire. Am înțeles că totuși parțial s-a făcut o plată. Da. Cecul era în valoare de 10 milioane, iar în momentul în care a fost introdus pentru decontare, de 8 milioane. De fapt, și în plângere. Deci o interdicție bancară nu era. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. M-am pregătit asidu în clasa 11-a pentru medicină, însă taman când am fost în clasa 12-a a intervenit Revoluția și m-am trezit că am libertatea de a alege și altceva. A trebuit să-mi fac un dosar, să fac niște fotografii, să completez niște fișe medicale și m-am dus într-o lună la București. Timp de 4-5 zile am dat niște examene și m-am trezit student militar la Academia de Poliție. Pare ciudat că am făcut o asemenea alegere în contextul acesta al Revoluției, al dobândirii libertății absolute. Totuși pun pe seama spiritului meu nonconformist alegerea pe care am făcut-o și pe care deocamdată nu o regret. Cu fericire spun acest lucru. Și spiritul meu nonconformist nu a fost nici atenuat, nici omorât de un regim militar. Să fii fată în Academia de Poliție a fost un lucru foarte ușor de suportat pentru mine. A fost ușor pentru că eu, de când am fost copil, m-am jucat mai mult cu băieții. Așa că faptul că aveam alocat un număr de 17,5 băieți, pentru că cam acesta era raportul între fete și băieți în anul nostru, n-a fost nimic nefiresc pentru mine. Țin minte că anul întâi a fost o nebunie. Eram veniți din toate colțurile țării. Toată lumea a avut, cel puțin la început, Revoluția a fost așa un subiect foarte interesant și toți aveau câte ceva de povestit. Cântam la chitară, ne întâlneam seara și
povesteam diverse lucruri, spuneam bancuri, ne-am făcut așa un cerc, nu știu dacă, nu cultural, umoristic. Deci am fost un grup umoristic în care evident am fost cooptată pentru că era clar că sunt o cabotină printre ei și am și participat la diverse festivaluri studențești. Nimeni nu și-ar fi imaginat că la un festival umoristic poate să vină cineva de la facultatea de milițieni sau facultatea de polițiști. Pe Adrian l-am cunoscut încă în timpul anului întâi. Practic am făcut cunoștință în jurul zilei mele de naștere, deci la începutul lui martie, în 91, și relația noastră a debutat ca o prietenie, deci ca o amiciție. În anul 4, la începutul anului 4, ne-am și căsătorit, nu pentru că ne-am fi grăbit să ne legalizăm relația, ci mai degrabă pentru că urma repartiția și era clar că o să vrem să mergem în același oraș. Și până la urmă, cred că e bine că am ales Timișoara. Noi unde mergem sâmbătă asta? Asta e întrebarea. Ce faci? Lucrez. Ai mâncat ceva azi? Te rog, mi-e foame tare. Pauză. Veni imediat. Bine. Dacă e ceva urgent... M-am apucat să lucrez 2 ani jumate la combaterea crimei organizate. A fost poate cea mai romantică perioadă de poliție pe care eu am prins-o. Toți eram încântați că suntem la acest serviciu. Media de vârstă era extrem de mică, deci dacă nu ar fi fost 2 colonei cu experiență care să fi ridicat media de vârstă, cred că am fi avut medie de vârstă de 30 de ani. Am participat la rezolvarea multor cazuri așa de senzație la vremea respectivă. La un moment dat am avut un tânăr care se ocupa de falsificarea de invitații care erau necesare pentru obținerea vizei pentru Germania. Și am găsit la el acasă un întreg arsenal. Deci avea mașina de dactilografiat, sigur una mai performantă, avea formulare tipizate în alb pe care le completa, avea o sumedenie de ștampile, am găsit foarte mulți bani pentru că el apucase să-și încaseze de la diverse persoane bani pentru aceste servicii. În mai puțin de 24 de ore, polițiștii de la serviciul judiciar au reușit să-i depisteze pe Hubert Nicolae și Ilie Adrian, care împreună cu complicele lor, șoferul camionului, Pascu Ciprian, au pus la cale acest jaf cu câteva zile în urmă. Mai stai 5 minute acolo și te... Când am început munca în funcția de purtător de cuvânt, m-a șocat atitudinea de suspiciune din partea jurnaliștilor. Eu venisem cu sufletul deschis, deci eram convinsă că o să le spun tot și o să-i ajut. Pentru că o să ajut poliția. La urma mea vreau să ajut poliția, nu jurnaliștii. Și m-au testat. Luni de zile m-au testat. Au vrut să mă prindă mințind. Nu m-au prins pentru că eu nu mint. Acum, sigur, minciuna este oferă o paletă largă de opțiuni. Minciuna este și atunci când omiți jumătate din adevăr. Dar este mai acceptabilă decât atunci când tragi o minciună sfruntată. M-am și înscris acum la un curs post-universitar pe specialitatea relații publice. Am și citit foarte mult în domeniu. Nu niciodată destul de mult, dar am citit câte ceva. Și mi-ar place să pot deschide mintea românului cea de pe urmă și să înceapă să vorbească ce crede și ce simte. Deci cred că ar fi o terapie, ar fi îngrozitor dacă am spune toți ce credem, atunci când credem, dar cred că ar fi o terapie de șoc foarte bună pentru români. Să mai vreau puțin apă, mă. Pite Wasser. Pite Wasser. Mai pune o guriță surpriză. Pite Wasser, mamă. Milo. Pite Wasser. Pite Wasser. Ia.
Atât. Mai dai o pituță? Hai. Nu. Bagă în guriță cu supă, că după aia se moare prea tare. Eu să știu că eu bag. Keine Suppe. Da, supă. Suppe. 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 Und Wasser. Wasser, da. Ja, schau, da ist die Kuh. Da. Da, Kuh. De Kuh. Alma. Die? Kuh. Die Kuh. Und die Suppe. Da. Acolo să punem puțină apă. Vă dai puțină pituță? Eu am pus oameni acolo, eu l-am pus în ăla. Hai, păpați, păpați. Dar e fierbinte. Nu e fierbinte, că n-am mâncat așa tare. În timpul săptămânii zilele decurg destul de monoton, din păcate. Programul este același. Ne trezim dimineața la 6:30. Noi, părinții, ei copiii se trezesc în jurul orei 7, apucăm doar să bem o cafea, să ne îmbrăcăm frumos, să ne uităm 2 minute la desene animate, nu putem altfel. Și atunci plecăm și în drum îi lăsăm întâi pe copii. Eu merg cu Alma, o las la creșă, la grupa ei. Adrian merge cu Miro la grădiniță. Serviciul este la 5 minute departare de grădiniță. Am și ales grădinița așa încât să fie în drumul nostru înspre servici. Salariul unui polițist în România, eu consider că este un salariu mediu. Deci nu este mic. Însă prea multe pentru noi nu am putut face. Practic am reușit să agonisim câte ceva în perioada până să avem copii. Am și locuit până în 97 la părinții mei. Cu Miro am și locuit o perioadă la părinții mei în casă, deci nu aveam cheltuieli de mâncare, de întreținere și atunci am reușit să punem și niște bani deoparte. Ne-au ajutat și ai mei ne-au mai dat niște bani și am reușit la un moment dat să ne luăm o mașinuță mică pe care o avem și acum. Iar în timp, tata ne-a ajutat să obținem acest apartament. Eu am fost botezată la catolici. Iar în momentul în care m-am căsătorit cu Adrian, ne-am pus problema dacă să ne căsătorim ortodox sau catolic. Dacă ne-am fi căsătorit ortodox, ar fi trebuit să-mi schimb eu credința. Și atunci a fost mai simplu și mai corect față de amândoi să ne căsătorim catolic, pentru că el a rămas în continuare ortodox. Singura obligație pe care ne-am luat-o la vremea respectivă a fost să botezăm copiii noștri într-o credință catolică. Așa am și făcut. Ei, când vor fi adulți, vor putea alege altceva dacă vor vrea. Meine Äuglein. Ce înseamnă Äuglein? Ochișorii, închid ochișorii mei. Vater, las die Augen. Ce înseamnă Augen? Augen, adică ochii tăi. Ochii tăi? Da. Vater, las die Augen dein. Über. Ce înseamnă peste sein? Amen. Amen. Ce înseamnă? Adică, Doamne, Doamne, să se uite la pătuțul nostru și să aibă grijă de noi. Faptul că am avut 2 copii, unul după altul, deci într-un an pe Miro, 97 pe Miro, iar în 98 pe Alma, a fost poate răspunsul la diferența mare de vârstă între mine și Boris. Întotdeauna mi-am dorit ca Boris să fi fost mai aproape de vârstă ca mine, că poate atunci am fi avut mai repede lucruri în comun și mai multe lucruri în comun. Iar Miro este în mod cert o copie fidelă după Boris. Întotdeauna când este o zi fără ploaie, este obligatorie plimbarea. Lângă creșă avem parcul copiilor, care este fostul parc al pionierilor. Este un parc foarte mare în care sunt Huțulușe, Hinta Palinta, sunt topogane, este un trenuleț de care nu scăpăm niciodată. Este un vaporaș care merge pe Bega și cu plecare din parc. Am început să le arăt copiilor mai întâi clădirile, să le spun despre acoperiș, despre geamuri, despre culori. Și am remarcat că lui Miro îi plac foarte mult, îl impresionează bisericile, casa lui Doamne, Doamne.
Și el spune, nu este casa, este castelul. Da, într-adevăr, bisericile arată ca un, mai ales cele ortodoxe, arată ca niște castele. Nein, Wallfahrtstag, halber Tag. Und warum? Irgendein Heiliger? Ja, für die, ich weiß nicht, wie die heißen, der Marietta eben. Was ist die, die Karmeliten? Ja, aber welche Ich weiß nicht, welcher Heiliger. Hast du Ava gezeigt, den kleinen Vogel? Nein, wenn du mal nach Hause kommst, einen kleinen Vogel. Tăcelul hat mit uns gerade Champagner getrunken, aber die Brüder Scheiße kommen da wahrscheinlich. Fratele meu Boris a împlinit anul acesta 22 de ani. Tot anul ăsta a terminat secția germană la facultatea de actorie, așa că am avut prilej destul de bun să ne întâlnim toată familia germană la un restaurant foarte drăguț și să petrecem un pic. În mod categoric, prioritatea numărul 1 în viața mea este familia. Prioritatea numărul 1 atunci are niște subtrepte. Pe treapta întâi, în mod și mai categoric, stau copiii și Adrian. Dar, de fapt, la fel de importantă este marea familie, marea mea familie. Și absolut tot ce voi întreprinde în viitor, absolut tot ce fac în prezent, fac în așa fel încât să nu-mi las familia deoparte. Îmi iubesc copiii, bărbatul și restul familiei, și părinții, și mătușa, și încă v-am spus, familia mea este foarte mare. Iar de dragul carierei, în mod sigur, nu mi-aș sacrifica familia. Eu m-am născut și am fost crescută în Timișoara. Deci n-am cunoscut niciun oraș așa cum cunosc Timișoara. Cred că nici nu mi-aș fi dorit să mă nasc în alt oraș decât în Timișoara. Cred că este foarte aproape sufletului meu. Între timp am fost în orașe din străinătate, în multe orașe din România. Însă oamenii din Timișoara, clădirile din Timișoara, parcurile din Timișoara îmi aparțin mie. Eu despre mine spun că sunt o nemțoaică din România. Deci, sunt cetățean român, simt ca un cetățean român, dar ceea ce mă definește la urma urmei este germanitatea. Deci, probabil că amprenta pe care și-a pus-o mama asupra mea, în sensul acesta, este mai puternică. Românismul și-a spus cuvântul în momentul în care s-a pus problema de emigrare. Nu aș pleca din România niciodată. Așa gândesc acum. Nu știu dacă o să gândesc așa în viitor, însă acum cu certitudine spun că nu aș pleca din România. Însă nu aș renega niciodată germana care sunt. Iar copiilor mei, în mod obligatoriu, trebuie să le ofer șansa de a se simți germani, pentru a decide dacă ei vor să rămână germani sau nu.